De-ar fi să fim, de Elena Stuparu. De-ar fi să fim fericiți și să iubim precum gândesc poeții. De-ar fi să nu ne necăjim și de necaz să nu lovim pereții, când pașii prin odaie îi faci mărunți și grei. Și te oprești cu fața la perete, vorbind cu dumneai. Îi spui în minte tot ce nu-i poți spune în față, o dojenești și o mângâi chiar până dimineață. Privești pe geam, afară, la poarta înțepenită și aștept să o deschidă persoana mult iubită. Apoi întorci privirea la golul din perete. Ai vrea să ștergi cu mâna amintirile din pete. Și te trântești grămadă într-un fotoliu pat. Abia acum îți dai seama de ce s-a supărat. Încerci în minte numai să explici frumos că a înțeles greșit, că a fost întors pe dos. Și într-un târziu, de atât a frământat, a adormit chircit pe margine de pat, visând cum vine ea și îl mângâie pe față, deschide ochii mari și vede ca prin ceață chipul ei blând și mâinile ce încearcă să-l liniștească numai, să-l învelească parcă. Iar el întinde mâna și o prinde de mijloc, se răsucește în pat, doar ca să-i facă loc. Se așează binișor cu capul în poala ei. De afară intră în casă miros de flori de tei. Ea-l mângâie pe păr și-i spune unde a fost, el sărutându-i mâna: mă ierți, am fost un prost.